Stăm de vorbă cu domnul Dan Avram, care este reprezentantul unei echipe foarte frumoase care a participat la acest campionat, Cariocas din Sibiu, și în primul rând vreau să vă felicit pentru parcursul frumos pe care l-ați avut. Mulțumim. Din păcate, echipa a fost înfrântă în optime de adversari din Roman. Spuneți-ne câteva impresii deocamdată despre campionat. Deci, această competiție evoluează de la an la an. Din punctul nostru de vedere, anul acesta a fost, din punct de vedere al organizării acestei competiții, a fost peste cel de anul trecut, la care am participat pentru prima dată. Se vede spiritul de echipă, se vede implicarea tuturor echipelor. Drept dovadă, anul trecut ne plătim niște polițe datorită abordării, să spunem, mai legere acestui meci. Dar asta este viața, de asta este frumos sportul. Ca și competiție, aici participă echipe foarte bune, deci nu putem spune că echipa este mai slabă decât cealaltă. Toate sunt de același nivel tehnic, al implicării. Ce a lipsit în ultimul meci? Nu a lipsit absolut nimic. A fost, noi spunem că este vorba despre oboseală acumulată. Și am avut și accidentați. Am avut doi accidentați, doi jucători foarte buni. Plus, noi spunem că soarta, norocul, șansa, pentru că meciul a fost foarte disputat. Deci, din echipa dumneavoastră, pe cine ați remarcat? Tase, cum se spune la noi în echipă, și toată echipa, de fapt. Daniel Grigorescu, care, ați văzut, este un portar extraordinar. N-aș vrea să nominalizez doar unul sau doi. Toată echipa a fost, inclusiv și stafful a fost emoțional implicat. Toți. Deci nu aș vrea să dau nume, pentru că am încercat să fim o echipă, suntem o echipă. Spuneți-ne câteva cuvinte despre campionatul din Sibiu. Este un campionat foarte disputat. După cum ați văzut, din nou am reușit să ajungem la această fază finală. La anul ne dorim același lucru, să ne revedem cu bine toți aici, sau unde se va organiza următoarea competiție. Ce să vă spun? Vă așteptăm la Sibiu. Aveți acolo condiții? Sunt condiții, da. Chiar vă fac pe această cale, doresc să vă invităm și chiar putem face un reportaj cu dumneavoastră să vedeți ce înseamnă competiția de la Sibiu. Planul pentru viitor? Da, planul pentru viitor. Vrem și din punct de vedere material și din punct de vedere al echipei, dorim să facem niște achiziții anul viitor. După cum vedeți, față de anul trecut, în competiția de anul trecut ne-am numit Zeelandia Cariocas Sibiu. Din acest an ne numim Carif Cariocas Sibiu. Aducem un sponsor nou. Și vrem tot cel puțin aceeași performanță să o facem și anul viitor, dacă nu mai mult. Noi ne propunem foarte multe, vom vedea ce va fi, pentru că la fel fac și celelalte echipe. Deci vrem să evoluăm. Vă mulțumim foarte mult și vă dorim drum bun. Mulțumim!